Eu, Doamne, ce să mă fac? Oare Să ce vă să faceți mă... bine, da? A, Doamne, că vreau și mă fac bine. Dar mă fac bine până la sfârșitul noi. Da. Mă fac și pun meri fără botă. Fără botă. Fără botă. Și puteți fugi după autobuz. A, și după domnul, pe curte. O, Doamne, ajută-mă. Amuiel, ori s-a împiedicat, ori s-a lăsat pe ies. Că nu te luniți până atunci, o jumătate an. Tot atâtea luni, tante, cât i-a stat în spital? E un copil, cât îi trebuie să se nască? O, Doamne, cât îi trebuie la un copil să se nască? 9 luni, nu? 9 luni. Ați văzut, deci e mai repede decât o naștere. O, Doamne, dar băi ce și mă fac, oare, că soțul zis că își vine luna viitoare. Luna viitoare? Are gânduri ascunse? Da. Totul mă minte. Nu vă minte. Și dacă o să aibă el dreptate, o să bea el berea, nu? Nu, că nu bea anti-alcool, de când eu nici nu puneam. E mai fost căciula. Hai să spunem și eu. Dar vi-e frig? De ce puneți căciula? Da, băi, de când am fost paralizată. Da. Dar de ce pute? Eu nu înțeleg ce le dă pune căciul în cap. De când am pus paralizată, zice că tăbă și mă fie de răceală și de căldură. Aș vrea să dorm în continuu. Chiar voiam să vă filmez că și o să vă arăt după aia cum puneați înainte și cum vorbiți acum. Nu ziceți ceva acum. Zice, mă. Ce să zic acum? Ziceți ce vă vine pe minte? Că mi-e foarte greu. Ia, e foarte greu. Dacă mă vedeți pe mine așa, ce vă vine în minte? Da, mă gândesc că datorită siropului m-ai vindecat. Nu datorită siropului, datorită regenerării. Regenerării organismului. Așa e concentrat. Doamne, dar păi și la noi și viteagă. Nu. Că alții au zis că și la anul spunea. Cine a zis asta? Așa îmi place când zâmbiți, când sunteți fericită. Care e treaba? Ce mai spuneți? Da, păi, știi ce mai spun? Rămâne valabilă oferta dumneavoastră. Și vă cumpăr cozonac și bere. Nu să mă cumpărați cozonac, să-mi faceți. Să vă fac. Să faceți cu mâna dumneavoastră. O să pot? Da, dar văd că deja mișcați mai bine. Da? Mm-hmm. Care bine arătați, nu știu ce ați făcut. Ați vopsit, tătă sânge zâmbet. Tătă zâmbet, da. Cât timp aveți de când beți AVO? De cât timp beți AVO? Din 7 mai. În 7 mai. 7 mai și astăzi este 29. 29 iunie. Înseamnă că aveți o lună... Aproape două luni. În șapte o să am 2 luni. O lună și 3 săptămâni. Bine arătați pentru 2 luni. Da? Da, da. Poate eu să beau mai multă bere decât trebuie. Da? Bine. Eu m-aș bucura. Să știți că v-am arătat la oameni la Deva și eu am rămas cu gura căscată când am văzut cum ați fost și după o lună cum ați fost și am dacă le-ai și asta, o să pice de pe scaun. Drăguț sunteți. Doamne, ajută-vă să fie așa. Așa. Și la toată lumea să ajute.
De o lună de zile iau alveo și trebuie să recunosc că l-am luat la alveo pentru pancreas și mi-a deblocat rinichii. Da? Am 60 de ani, în boală de scleroză multiplex din anul 1900, nu, 97, 97. Așa. Simptome? Simptome a fost amețeală, oboseală. Mai am observat că înainte, dacă nu purteam ochelari, nici unghiile, nici banii, când am dat înapoi, n-am putut să dau înapoi, că tot acela. Acum, nici, acum, totuși, mai clar văd. Deci vedeți un pic mai bine? Igen. Cu ochelari sau fără ochelari? Fără ochelari, dacă pot să dau înapoi restul, dar înainte n-am putut să dau, înțeleg. Că deci, tot am... Practic, s-a îmbunătățit vederea. Și de cât timp folosiți produsul? Un an jumătate. Un an și jumătate. Alveo de care folosiți? De menta. Cu gust de mentă. Așa. Și alte îmbunătățiri în afară de privire, deci că ați vedeți mai bine, ce ați mai observat? Dacă... Cu picioarele nu simt mai bine, nu se obosește așa tare. Scaune am în fiecare zi. Ce ați avut înainte pe vremea cu scaunul? S-a constipat? Înainte am avut cândva, da. Dar am avut și o operație și după aia... Ce v-ați operat? Cu stomacul. Cu stomacul. Atunci așa au spus că tot și... din cauza asta. Și... Ok. Păi revenim atunci. Mulțumim frumos. Mulțumesc. Sănătate multă. Cum te cheamă? Fabiana. Și câți ani ai tu? 10. 10 ani? Da. Și ce cu mânuțele tale? O să se vindece, așa-i? Da. Da. Ai făcut o pic răsie. Ai vezi că l-are. Așa. Și la piciorul ce ai pățit? O călcați-mă pe picior? Da. Și ce s-a întâmplat? S-a dus pe licica? Da. Și peste 2 săptămâni mi-l arăți? Când se vindecă? Da, bun. Și mai repede. Întoarce un pic mânuțele așa. Așa. Și era la mea acolo? Da. La tantă era făcut o peșică, dar sânge. Aici. Și cât timp și aici a fost atâta pielea de un deget. Da, știu că avea bandajul, da, avea bandajul mai lung. Da, pentru că așa s-a tras pielea de aici. Stai un pic. Și aici a fost rană toată. Aici am avut așa rană. Atunci când ne-am întâlnit noi? Deci acolo a crăpat pielea, probabil. Asta a fost de 2 săptămâni sau de când l-ați? Da. Joi o să fie 2 săptămâni. Da. Și s-o vindecat frumos. Și celălalt picior, tot așa e? Ălea nu. Da, tot așa e, numai ălea nu sunt chiar așa lipite. Deci vedem și genunchiuții, facem poză și după aia o să vezi că o să fie tot mai bine. Mai au și mânuțele. Acolo ce ai pățit? Am lovit. Întoarce mânuțe pe toate părțile. Așa. Și acolo aia. Da, deci așa apare ca o beșică și după aia se spală. Așa apare la lovitură, asta cu sânge. Când se lovește, face așa? Cum e asta aici. Păi și intestinele elimină. Ce dată e asta? Știi să-mi spui? 11 a 8. Ce an? 2010. 2010. Bine. Nu știu. Bravo. Și spui cum te cheamă? Fabiana. Și câți ani ai? 10. Nu știu. Cum a fost în tabără? Fain. Da? Și ce ai făcut pe acolo? M-am jucat. Te-ai jucat? Da. Ia povestește tu la Nea Florin, de cât timp bei tu siropelul ăsta? Nu l-am dat. De când ți l-am dat?
lună. Mami, ne ajută. De cât timp consumă fetița? O lună și... Adică îmi notez amul ăsta, notez. O lună jumătate. O lună și două săptămâni. Cam așa știu și eu, da. Deci ești la a doua sticluță, nu? Da. Încă pe cel pe zi ești acum? Da. E foarte bine. Și mi-a dat piciorușul care data trecută era mai bine și acum și mai bine. Da, așa, da. Deci ăsta e piciorușul ăla unde... Da, unde ai avut rana. Da, foarte bine s-a vindecat. Da, ce? Deci e ciudat că prin telefon se vede mult mai urât decât în realitate. Așa, și tălpica mi-o arăt. Așa, aici e tălpica care era și ea, și ea, și da, tălpica mai bine. Da, se și vede. Deci aici așa. Și la spate era... Așa, genunchiuțul care și ăsta era cu coji multe și... Da. Foarte frumos, îl întinzi un pic piciorul ca să se vadă tot piciorul. Așa. Ok? Foarte bine. La mânuțe s-a observat acea schimbare. Mânuțe. Împreună nu mai are cojile alea mari acolo. Da, e mai lucioasă pielea asta, am observat. E mai... Nu mai sunt așa uscate. Da? Foarte bine. Și parcă mai aveai... La spate aveai. Aveai și aici, coatele. Da, foarte bine și ăla. Și aveai aici pe... La mână. La mânuță dincolo. Mai ai? Mai ai bubaia la mână? Nu mai are. Oh, aia s-a vindecat chiar frumos. Da. Și nu s-a făcut mai urât, așa-i? Nu. Nu? Și pe umăr parcă aveai ceva? Coș. Aha. Și aici era urâtă de tot, abia mai este ceva aici puțin. Aici a fost urâtă. Aici era până aici jos. Da. De sus, se vede puțin mai roșu. De unde până a arătat așa cu mâna ca să se vadă? A fost de aici și până aici. Hopa. Până acolo la... Până aici, da. Și ăsta în cât timp s-o... Până aici așa, cred mai este un pic aici. În cât timp s-o vindecat așa? Deci a durat. De atunci și până acum? Da. E normal. E normal. Pielea cam în 3 săptămâni se regenerează complet dacă nu are nicio toxină care să o distrugă. Mai poate să apară bubițe, să dispară. Mi se pare că și tenul e mai curat, așa și pe frunte, parcă avea ceva bubițe roșii. Vinții mi-a arăt? Așa. Pe, scoate limba. Nu poate. De ce? Nu poate să scoate limba, așa. Așa sunt toți. Aia e proiecția ficatului sub limbă. Ficățelul. De ce este genunchi și coate? Și sub limba, și limba e ficatul, da. Cerugurii, fosele aici, nazale. Aici a apărut foarte mult. Alea de la intestinul gros. Da? Da. Deci fiecare centimetru de intestinul gros e proiectat pe suprafața corpului, într-o anumită zonă. Este o hartă, cine zi o au. Mulțumim frumos! Doamna Olivia, povestiți-ne experiența dumneavoastră de consum cu siropul minune. Ce să zic, am avut 300 diabetul, am fost hipertensivă, mi-am făcut analize, mi-a ieșit 140 diabetul, tensiunea este bună. Dar... Și de cât timp? De o săptămână mi-am făcut analizele. Și cât timp ai consumat înainte? Vreo 3 săptămâni. Deci după 3 săptămâni ți-ai făcut analize. Da. Și alte observații, ce am mai observat? Ceva? Da, slăbesc. Nu sunt mai așa umplată, eram înainte umplată seara când mă puneam în pat. Nu. Deci eu sunt mulțumită. Și juniorul? Și juniorul e totul ok. Facem pași mai bine, după cât ai văzut. Mai zice câte un cuvânt. E mai atent. Nu. E totul bine. Să dea Dumnezeu mai bine. Ca să vadă oamenii ce probleme au avut el.
paralizat la vaccinul antipolio. Este de cu diagnostic de 7 ani, 4 luni paralizat. Așa, este cu diagnosticul dipareză spastică, paralizie cerebrală infantilă. După eu văd că se mișcă. Dipareză înseamnă numai la două, deci la picioare. Tetrapareză e altceva, parapareză e altceva, nu. Okay. Dipareză numai picioarele. Și sperăm să fie totul bine. Mi se pare tare viu mai acum, chiar că e obosit că l-am dus cu noi la Deva, l-am plimbat. Da, dar să stai așa zile întregi cu el, nu, nu te... Vreau să zic, e un copil foarte cu minte, îți cere să scrii, să scrie cât de mult. Și înainte să încep tratamentul, care erau simptomele? Scria și înainte, dar... Era mai nervos, era mai agitat, era altfel, deci nu... Și vorbea sau...? Mama. Dar mama zicea cum nu trebuie. Acum zice, mama, dă-mi. Și de cât timp tratăm noi pe el? De două luni. Deci două luni de consum, a început să vorbească. Mai atent. Deci și eu văd că nu ne scapă din privire. Mai atent, da. Astăzi suntem în data de... 29 iulie. Și seama că... Nu, deci cam de lună jumate dau la copil. De lună jumate. O să vedem atunci, luna viitoare. Sperăm în curând să... Fugă după noi, face pe-n curte. Ce, mami? E să dai pupă la mami? Dă pupă. Ai, dă pupă acolo, ne uităm la cameră, dă pupă. Du-te, frumii, stai acolo. Așa. Hai, ne arată cum umbli. Așa, Cine a zis că paralizat? Ia că cum mișcă picioarele. Bravo! Bravo, bărbatul! Așa, mă, așa. Da, dă cheile la nenea Florin, dă cheile. Bravo! Da, nu poate să întindă încă picioarele, că n-are... umblă cu ele îndoite, asta e baiul, dar... Cred că taică-meu l-ar putea ajuta să umble mai bine, că el e fiziochinetoterapeut și știe cum să... Hai aici la mine! Te distrezi? Bravo! Alex! Salută publicul! Bună ziua! Faci cu mânuța, așa? Ne spui cum te cheamă? Alex! Ne spui cum te cheamă? Spune Alex! Așa? Și câți ani ai? 7! Bravo! Și ce mănânci tu acolo? Înghețată! Ia din guriță, zi înghețată! Așa. Bravo. Mai știi cățeluș cu pelucăreț? Așa. Știu. E cățeluș? E cățeluș. Cu părul? Da. Preț? Da. Fură? Da. Brața? Da. Vin? Bravo. Poftă mare. Îi mulțumesc. Așa. Bravo. Ești băiat mare. Și mămica eroina ne poate povesti evoluția lui din ultima lună, de când nu ne-am văzut noi? De cam de două luni. De două luni ne-am văzut. De două luni ne-am văzut. Deci practic el ar fi acum la a treia lună de tratament, nu? Treia. Păi dacă nu ne-am văzut de două luni, ultima dată avea o lună și două săptămâni. Trei luni jumate. Cam așa de tratament. Deci am început să mânce singur. Cerbița nu mânca până acum. Asta se poate și vedea că ce bine mănâncă singur. Notarea în bazin, început să vorbească bine, mersul este mai bun. Cu notarea în bazin, adică poți să lași singur să note? Las singur, da. Și note se ține și de bară, își dă drumul, iar se prinde de bară și așa. No. În general e bine.
Okay, și față de ultima dată când ne-am văzut, da, ce îmbunătățire ai văzut? Mersul special și stat în toată vlada, mersul în toată vlada. Mm-hmm. Și vorbit. Deci, gândire. Să înțeleg că atunci când ne-am întâlnit, noi nu mergeam nici în patru vlade. Nu, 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 nu. Mm-hmm. Nu, nu. Au văzut deci, atunci gândește, oamenii că... Gândește mai bine. Mm-hmm. Și în filmul dinainte, el merge susținut de tine, se vede că nu îl ții da, în forță, da, ci numai îl susții stânga de dreapta. Da, acum, deci merge, vreau să zic, îl țin și eu, dar nu, deci nu ca înainte. Mm-hmm. Deci acum apasă cu picioarele lui și se ține, are stabilitate mai multă ca înainte. Mm-hmm. O să ne arăți, Alex, cum mergi, oare? Da. Bine, înseamnă că în filmul următor să filmăm cum umblă. Da. Merge pusul. Mm-hmm. Și care variantă consumă el? De care siropul consumă? Cu ce gust? De struguri. De struguri. De struguri. Mm-hmm. Ăla nu e de acumentă, e de adina tău. Păi i-am dat jumate, că și-ai zis să luăm amândoi. Jumate. Mm-hmm. Da? Să te audă lumea. Spune, mulțumesc. Spune mulțumesc. De-a. Pentru? De-a. Calculator. Bravo! Cum te cheamă? Alexandru. Spune Alex. Alex. Spune să știe fetița mea cum te cheamă. Spune Alex. Sandru, am înțeles eu, da. Da. Îi trimiți un pupic așa. Spăsa. Fabiana. Și câți ani ai? 10. Fără ochelar, dacă pot să dau înapoi restul, dar înainte n-am putut să dau. Înțeleg, deci practic s-a îmbunătățit vederea. De o lună de zile iau alveo și trebuie să recunosc că l-am luat la alveo pentru pancreas și mi-a deblocat rinichii. Eu, Doamne, ce să mă fac? Așa îmi place când zâmbiți, când sunteți fericită. Care treaba? Ce mai spuneți? Da, păi, știi ce mai spun? Rămâne valabilă oferta dumneavoastră. Și vă cumpăr cozonac și bere. Nu să mă cumpărați cozonac, să-mi faceți. Să vă fac. Să faceți cu mâna dumneavoastră. O să pot? Da, dar văd că deja mișcați mai bine. Da? Mm-hmm. Care bine arătați, nu știu ce ați făcut. Ați bopsit, tătă sânge zâmbet. Tătă zâmbet, da. Cât timp aveți de când veți avea o? De cât timp veți avea-o? Din 7 mai. În 7 mai. 7 mai. Și astăzi este 29 iunie. Înseamnă că aveți o lună... Aproape două luni. În 7 o să am 2 luni. O lună și 3 săptămâni. Bine arătați pentru 2 luni. Da? Da, da. Poate o să beau mai multă bere decât trebuie. Da? Bine. Eu m-aș bucura. Să știți că v-am arătat la oameni la Deva și eu am rămas cu gura căscată când am văzut cum ați fost și după o lună cum ați fost și am dacă le-ai și asta, o să pice de pe scaun. Drăguț sunteți. Doamne, ajută-vă să fie așa. Așa, și la toată lumea să ajute.